Trebuie în primul rând ca să le dăm de lucru. Lucru nu trebuie să fie murdar, trebuie să fie foarte interesant și să aibă de lucru anul împrejur. Primul lucru care trebuie să-l facem, să creăm locuri de muncă cu un salariu decent. Un salariu care ar permite ca să-și întrețină familia. Să dăm posibilitate oamenilor de toate vârstele să se realizeze, să realizeze potențialul de care dispun. Cei care își inițiază o afacere, în mod legislativ, sunt asigurați că nu plătesc o parte din impozit sau impozite, niciun impozit timp de 2-3 ani de zile. Le se ajută, vin fondurile, o sumedenie de fonduri este europene, fonduri din țară, le se ajută, sunt ajutați cu credite preferențiale. Sunt susținuți, avem o sumedenie de clădiri părăsite. Le se dau aceste clădiri în arendă pentru afacere în mod gratuit sau cu un leu, ca să nu se distrugă. Sunt o sumedenie de posibilități. Iată, am fost recent în Estonia. Pe lângă Ministerul Economiei funcționează o agenție care transpune în viață toate strategiile și planurile Ministerului. Concret lucrează cu oamenii, vine cu tot ce a făcut, ce a prognozat Ministerul, le ajută oamenii de afaceri să realizeze în viață toate planurile, fac propuneri ce trebuie de făcut, ce trebuie să facă administrația centrală, administrația locală, pentru ca cât mai multă lume să se impună în afaceri.